Salut! Eu sunt Adrian Mitra de la 0100.ro și în parteneriat cu L-Drive România continui seria de interviuri Electro. Prin această serie de mini-documentare video aduc în fața voastră oamenii și companiile care fac posibilă electromobilitatea în România. În acest clip, Adrian Banu de la Sezamo. Adrian, ce e Sezamo și cum a început totul? Sezamo este un supermarket online și a venit pentru a acoperi nevoia oamenilor de a câștiga ceva timp în plus. Practic, poți să-ți comanzi absolut tot ce găsești într-un supermarket, poți să-ți comanzi de la noi și noi ți le aducem acasă în ora și intervalul la care tu ai nevoie. Zi-mi, te rog, de ce livrați cu mașini electrice? În principiu este politica grupului să livrăm cât mai verde posibil. Colegii noștri din celelalte țări au început prin a livra cu mașini pe CNG, având în vedere conjuncturile la momentul respectiv și faptul că la noi în țară CNG-ul nu este foarte dezvoltat, nu e foarte utilizat. S-a luat decizia să mergem pe mașini electrice, încurajați și de mine oarecum deja din momentul interviului pentru angajare. Eu le-am zis că asta ar fi cartea câștigătoare pe mașini electrice din mai multe considerente. Unul la mână pentru imagine, a doua la mână pentru economia care ne aduc mașinile electrice și pentru ușurința utilizării mașinilor electrice. Pentru că ai pomenit de anumite avantaje sau de economie și așa, cam cum arată câteva puncte forte și ce înseamnă asta în câteva cifre care îți vin la îndemână acum, din perspectiva utilizării unui astfel de vehicul într-o flotă ca cea de la Sezamo? Sunt destul de multe. Să o luăm prin faptul că vizita la service este mult mai rară decât la o mașină termică. Utilizarea mașinii este mult mai simplă, mai ales la noi, faptul că avem multe opriri zilnic ne ajută foarte mult să fie electric, pentru că sunt mult mai puține piese în mișcare și care pun mașina în mișcare și atunci avem mult mai puține puncte de defect. Economia care o faci din combustibil, unde la o flotă atât de mare diferența este, să zic eu, apreciabilă. Adică undeva la 180% economie pe un număr de 50 de mașini calculate pe un an de zile. Wow, 180%. 180%. Nici mie nu mi-a venit să cred când am pus pe hârtie. Această economie este strict din combustibil. La care se mai adaugă partea de mentenanță, nu de care povesteai, da? Da, okay. Partea de mentenanță, unde costul este un sfert din prețul de mentenanță a unei mașini diesel. Voi ați ales să livrați cu niște mașini, să mă corectez tu dacă greșesc, Maxus și modelul care e? E-Delivery 3. E-Delivery 3, ok. Deci livrați cu niște mașini care la vremea când le-ați cumpărat voi nici măcar nu exista oficial în România. Deci ați mers, e un pariu destul de riscant așa la prima vedere, așa pare, nu? Foarte riscant, da. Și foarte riscant. Cum a fost până la urmă? Mai surprinzător, chiar nu am avut probleme deloc cu ele. Deci, în afară de tamponări, în rest, pe partea de mecanică sau defecte, fiabilitate, într-adevăr, nu sunt ele cele mai confortabile mașini din lume. Nu știu, mai bate vântul, mai, să zici, marfă chinezească. Da. Dar, din punct de vedere a unui business, dacă faci un calcul, este mașina perfectă pentru așa ceva. De încărcat, unde încărcați mașinile astea? Pe timpul verii, exclusiv la noi în parcul auto. În parcare avem 60 de stații instalate de 22 de kW, chiar dacă sunt supradimensionate. Mașinile așa pot cât? 11, nu? Nu, din păcate 7, dar chiar și așa, după câteva luni de utilizare, în calcule nu mi-a dat cine știe ce, dar am avut eu un flair, să zic, să nu încarc mașinile cu mai mult de 3,7 kW. Deci toate stațiile noastre
să zic așa, limitate la 3,7 kW. Okay. Deci cam jumate din puterea maximă a mașinii, da. A mașinii de încărcare, da. Și aici din mai multe considerente. Neavând parcarea acoperită pe timpul verii, am zis că nu e chiar ok să stai să încarci mașina cu 7 kW în soare puternic, 50-60 de grade, și am făcut foarte bine, pentru că după 2 ani de utilizare, mașinile au aproximativ același range, adică undeva între 5 și 10 km au scăzut la range. Și ca număr de kilometri, cam câți kilometri au strâns în acești 2 ani așa? Sau cât face o mașină din asta într-un an de zile? Păi, în 2 ani de zile, hai să zic nu 2 ani de zile, pentru că, într-adevăr, mașinile au venit în avans față de deschiderea oficială a magazinului, dar într-un an și jumătate au făcut medie 90.000 de kilometri. Ok. Deci probabil 60.000 pe an. Cam 60.000 pe an, da. Eu așa le-am calculat, am pus la 60.000 pe an. Spuneai că vara le încărcați exclusiv aici la voi în hub-ul vostru de încărcare. Da. Ce se întâmplă iarna? La ce stații publice încărcați și cum se întâmplă? În momentul de față avem 2 furnizori externi cu stații publice. Unul este E.ON și implicit Charge.ro și L-Drive, pentru a avea o acoperire cât mai bună pe zona București, pentru că noi livrăm doar București și Ilfov, nu ne interesează rețeaua națională, ne interesează doar ce este în București, și avem acești 2 furnizori care ne acoperă nevoia să fie stațiile cât mai apropiate de depozit. Cum a început relația și parteneriatul cu L-Drive România? Cum ați ajuns să încărcați în rețeaua aceasta? Eu știam de ei pentru că mi-am făcut cont personal pentru când am mai mers cu mașini electrice, dar efectiv ne-am întâlnit la un eveniment, la Fleet Management, unde o fată drăguță de la ei mi-a dat o carte de vizită și așa a început totul. I-am contactat, i-am zis că vreau să măresc numărul de furnizori și de aici am plecat mai departe. Mi-ai zis de părțile bune și cum alimentați voi. Spune-mi, te rog, și care e partea mai puțin plăcută în a utiliza o mașină electrică pentru genul ăsta de activitate? Că sigur sunt și părți mai puțin roz. Părțile mai puțin roz sunt atunci când curierul nu este atent la range-ul disponibil. Ok. Sau ce ne-am mai lovit noi, chiar dacă mașina îi arăta că mai are 5-10 km range, pur și simplu a cedat. Deci nu era chiar real acea informație. Chiar, da. Exact. S-a întâmplat rar, dar s-a întâmplat și în cazurile astea a trebuit să chemăm platforma. Nu e un lucru cu care să ne lăudăm, dar mă așteptam la astfel de momente. Și bănuiesc că e și o curbă de învățare a oamenilor care conduc mașinile respective, nu? De obicei s-a întâmplat într-adevăr cu curierii noi care nu aveau experiență și nu au fost atenți. Când îi sunam și întrebam de range, ei se uitau la procentaj în loc de range și da, nu au apreciat. S-a mai întâmplat și din cauza că nefiind atenți în momentul în care ei s-au oprit săracii la stație de încărcare publică. Doar că din neatenție, din indolență, din diferite motive, nu s-au uitat să se asigure că mașina încarcă. Ei au mufat mașina, au zis, domne, să încarcă, dar de fapt ea nu se încărca și când după jumătate de oră au plecat de acolo, au plecat cu același range. Au plecat cum au venit. Exact. Și atunci, normal că inevitabilul s-a întâmplat. Și v-ați făcut ceva? Aveți vreun abonament corporate la vreun serviciu de asistență rutieră, de tractare, de ceva? Sau ați rezolvat punctual ce s-a întâmplat? Nu, avem în leasing operațional avem inclus și asistența rutieră care acoperă astfel de probleme. Da. Mie îmi place să nu zic că sunt probleme, sunt situații.
Cum vezi tu viitorul în ceea ce privește electromobilitatea și situația asta a vehiculelor, mai ales că Sezamo e deja cu un pas în viitor față de multe alte companii care operează flote de mașini. Dar cum se vede viitorul din perspectiva ta? Ar trebui să rămână pe electric viitorul. Este cel mai ușor de utilizat și cel mai economic din toate punctele de vedere, a distribuției carburantului, a modalității de încărcare, a tot ce implică sistemul ăsta. Singurul lucru de care mi este teamă și suntem noi în situația asta, în viitorul apropiat, un pic ești, cel puțin în România, nu știu cum în alte țări, un pic suntem limitați de spațiu disponibil pentru a instala stații de încărcare și puterea disponibilă pentru stațiile de încărcare. Și panourile fotovoltaice pe acoperișuri nu ajută cumva în sensul ăsta? Cel puțin în situația noastră, pentru că pentru a avea mașini electrice trebuie studiată foarte bine problema. Fiecare situație are particularitățile ei. Într-adevăr, avem panouri instalate cu ajutorul celor de la CT Park, doar că, să zic, nu ne ajută direct la încărcarea mașinilor, pentru că ziua când panourile produc, mașinile noastre sunt pe teren. Da. Noi încărcăm exclusiv noaptea. Că se mai întâmplă ziua să bage un curier, 1-2 curieri să bage mașina la încărcat, aia se întâmplă, dar de obicei mașinile noastre sunt pe drum tot timpul, toată ziua. Deci, practic, panourile nu încarcă mașinile, dar ne acoperă din puterea necesară pe întreaga zi și cu depozitul. În curând vom fi limitați de spațiu și de puterea instalată și atunci noi deja am început să căutăm și alte variante, adică, nu știu, ori să parcăm mașinile în altă parte, ori diverse, adică încercăm pe cât posibil să rămânem cu flota 100% electrică. Ce ți se pare frumos în toată schimbarea asta la care asiști și chiar faci parte din schimbare? Când te uiți așa detașat, un pic faci un pas înapoi și te uiți la întregul ecosistem, tot ce se creează în jurul tău și tot ceea ce construiești tu prin forțele proprii, cum e să faci parte din schimbare, de fapt? Cam asta ar fi întrebarea. Mă bucur că am fost pus în conjunctura asta și am prins această conjunctură, pentru că întotdeauna am fost pasionat de tehnologie și implicit de mașini electrice. Adică eu când am văzut poziția asta și mai ales când am primit răspunsul că am primit jobul, am fost în al 9-lea cer, îți dai seama. E un sentiment foarte plăcut așa să vezi că faci parte dintr-o companie care este cu un pas înaintea tehnologiei, să zic, sau a cerințelor, pentru că părerea mea este că în curând se va face presiune ca tot ce se livrează în București și tot ce e business cu auto în orașe mari să treacă pe electric. Și faptul că noi suntem un pic înainte și deja avem know-how-ul, pentru noi va fi mult mai ușor să creștem. Ce avantaje crezi tu avantaje competitive crezi tu că are Sezamo în momentul ăsta față de restul companiilor prin prisma faptului că voi deja utilizați niște mașini electrice? Ne ajută în relația cu clienții și avem clienți care ne-au ales pe noi doar din această perspectivă. Faptul că livrăm cu mașini electrice și faptul că ei știu că atunci când mașina vine la 7 dimineața să le livreze produsele acasă, nu aud zgomot de motor, nu simt miros de noxe, totul este pe liniște. În încheiere, eu vă mulțumesc că ați urmărit acest clip până la final. Nu uitați de like și de subscribe, iar până data viitoare, la revedere!